Trebuie să ne mutăm de pe râul pe care am pescuit, pentru că, bineînțeles, am descoperit cu stupoare în ultima zi de pescuit, câteva săptămâni a fost poluat de o fabrică din asta de chimicale. Să atașez o filmare, să vedeți o grămadă de șalei morți. Deci nu numai la noi se întâmplă și în alte locuri, din păcate. Doar că aici, pe lângă asta, în afară de faptul că au închis fabrica, le-au aplicat și o super mega amendă, ceea ce e destul de trist. Faptul că trebuie să închidă fabrica pentru că și-au pierdut joburile mii de oameni. Am înțeles? Probabil că de aceea erau la măsurători oamenii de la mediu, ca să vadă mai exact paguba. Dar cert este că strategia noastră de a prinde șalăi mari pentru concursul acesta s-a cam dus pe copcă, așa că ne vom axa doar pe cantitate și mai puțin pe calitate. Începe o nouă zi, suntem în Mechinența, acolo se vede lacul din Mechinența, râul Ebru, cum vreți să-i spuneți. Vă reamintesc că ajută foarte mult un like, un subscribe. Mergem să luăm pe Robert, care a dormit în camper în seara asta, pentru că n-am găsit decât o cameră unde să ne cazăm. Aici a dormit Robert cu Alex. E acolo omul nostru? Hai la pește, nu e acolo, e acolo. Hai, plece fără până altă parte. Da? Nu să scoatem barca pe acolo. O scoate pe aici, nu e problemă. O întoarcem și o băgăm pe aici? Da. Hai să mergem să ne facem permisele doar. I had better things to do. Day I walked into the room, saw you from a different view. Never could imagine how a dirty hand could hold the crown. Secret in the spotlight now. Ruby on your face, trying to escape. Wish it all away. Oh, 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 oh. No words we can exchange to make it right. No time we can erase. It's a sticky situation. Sticky situation. După cum ați aflat, a trebuit să mutăm tabăra, pentru că zona pe care am pescuit inițial a fost practic otrăvită cu câteva săptămâni înainte, scăzându-ne drastic șansele să prindem niște șalei capitali pe zona respectivă. Astfel am ajuns în Mechinența, suntem pe, cum îi spun cei de aici, pantanul de jos, lacul de jos, suntem chiar pe Mechinența și încercăm să prindem niște șalei și aici, din câte am înțeles, nu am nimerit o perioadă strălucită, este mult mai cald decât era în mod normal în perioada aceasta, adică sfârșitul octombrie, începutul noiembrie. După cum vedeți, sunt pantaloni scurți încă. Vegetația văd că este în semi-putrefacție, așa, apa nu este deloc limpede. Nu cred că asta ar fi o problemă, s-ar putea să ne ajute lucrul acesta. Și astăzi trebuie să identificăm un pattern de hrănire pe care să putem să reproducem și pe alte locuri pe acest lac. Dacă vom reuși, rămâne de văzut. Trebuie să reușim, nu că dacă vom reuși. Eu nu vreau să reproduc nimic. Eu vreau doar să prind șalăi. Suntem pe o zonă cu copaci. Drept urmare am folosit ceva offset. Adică am montat direct cârlige offset cu ceburașca. Pescuim pe o apă de fix 10-11 metri în copaci. Dăm înspre mal și încercăm să prindem tot pragul ăsta din mal până sub noi. Trebuie să spunem că sunt două praguri succesive și din câte am observat pe sonar, pe ambele praguri se află rânduri de pomi. Da, agățători. Deci ar trebui să fie o zonă perfectă pentru șalău în perioada asta. Dacă urcă la hrănire la apă de 4-5 metri unde se poate hrăni, se retrage pe 10-11 metri. Și atunci încercăm să accesăm cele două praguri. Ți-ai văzut-o? Nu. Aici a fost mai înainte. Todos verticalos. Mamă, ce e acolo, frate? Pește? Da. Din că e șalău. Nu e șalău, e biban. Ba, da, e șalău. Dar nu e Mi-aș picior.
Am luat ciocapic de mechinența. Și-a dat și stomacul afară. Arată la cameră cu ce ai început ziua. Cu ce am început ziua? Asta e început de zi frumos? Nu e. Problema e că a dat și afară stomacelul. Așa, de la așa adâncime l-ai scos. Da. 11 metri. Direct. N-am simțit nimic. You can find us on our way, forever in a new place. Our tomorrow starts today. We're moving so we can't stay. New paths are the ones we make. We ain't doing the same thing. We escape like renegades, living for the next chase. New horizons calling to us, never stop. Every turn we take is to the great beyond. Breaking up from the cycle into the unknown. Gotta see it all, yeah. Dacă tot l-am lăsat pe Robert să caute locuri pe Caspe, pe lacul de sus, să caute locuri de băgat mașina, m-am oprit pe un copac cu flori, un singur copac pe toată zona asta care răsare cumva din mijlocul lacului, unde mi se pare că am găsit mai mulți pești grupați. I-am văzut inițial pe sonarul clasic, ăsta, da, sonda 2D. Am zis că mă opresc la întoarcere, exact asta am făcut, deja am avut primul atac. Un bâng. Încercăm să-l și prindem pe unul dintre ei. Cred că a găsit Robert pe unde să intrăm pe lacul de sus. Chiar acum am primit o notificare. Nu știam ce-mi țiuie sonarul, l-am legat astăzi cu telefonul și îmi țiuie într-una. Adică mi-a trimis o poză cu niște mașini undeva departe pe o plajă, băgate până aproape de apă. Sper că sunt ancorat, sunt. Și a zis, acolo trebuie să ajung. Nu crezi? Și am zis, ba da. Deci mâine, la cum se arată, oricum am dorit să schimbăm locația. Nu știu, apa este super tulbure pe Mechinența. Nu prea am cuvinte, dragii mei. Nu prea am cuvinte. Astăzi ne-am distrat prin barca, nu pot să mă plâng. Dar vedeți, cu toate că suntem în Spania, avem dificultăți în a prinde pește. Sunt obișnuit cu treaba asta. Ați văzut că sunt obișnuit cu treaba asta? Mamă, lumea se pregătește de Halloween. Suntem obișnuiți cu treaba asta. Lumea se pregătește de Halloween. Astăzi ar trebui să mă îmbrac într-un șalău ca să prind și eu ceva. Să atac o nălucă de-a mea. Robert a prins un strapazan și, din păcate, nici biban n-am găsit. Nici biban n-am găsit. Am avut o singură ridicare a unui somn după nălucă. În rest, tăcere, pământ, pe lângă 2-3 atacuri. Și suntem totuși în Mechinența, vorba aceea, meca șalăului, cel puțin din Europa, dacă nu chiar din lume. Ca să nu credeți că doar eu am pescuit, să știți că astăzi au pescuit toți din barcă. De la cameraman, la copii, la ghid, la prieteni, toată lumea a pescuit. Astăzi am plecat să pescuim pe Caspe. Pe Caspe, din păcate, la cât a scăzut nivelul apei, este foarte riscant să băgăm barca la apă. Am găsit un singur loc pe 10 de kilometri de lac unde putem băga barca la apă. Dar francezul care păzea acel loc de la Camp Caspe ne-a spus că nu ne recomandă pentru că s-ar putea să nu o mai scoatem. Nu de alta, dar apa scade cu 50 de centimetri, 1 metru pe zi. O să vă povestesc ce am făcut astăzi. În afară de faptul că am încercat să băgăm barca la apă, am încercat să o strecurăm și prin niște străduțe în astea super înguste ca pe Veneția. Sau ca la Sighișoara, dacă nu știți cum e prin Veneția, nici eu nu știu cum e prin Veneția. Abia am reușit să o scoatem, am încurcat tot traficul, la un moment dat au venit mașini și dintr-o parte și din cealaltă, deci veneau din 3 direcții mașini și noi eram în mijlocul intersecției.
Vă dați seama ce distractiv a fost. O să vedeți și faza asta, că Cipri nu s-a putut abține. A filmat-o cu drona. Vă dați seama că n-am prevăzut că nu o să putem să băgăm barca pe lacul Caspe. Nici măcar o secundă nu am stat să ne gândim la acest aspect și nu ne-am gândit vreodată că se poate să nu putem băga barca pe acolo. Dar uite că se poate și asta. Lacul este la un nivel scăzut, fără precedent, deci de când a fost înființat, de acum 62 de ani, este la cotă istorică, istoric de joasă. Așa că va trebui să găsim alte variante de a pescui și de a prinde șalău. Asta dacă nu cumva vrem să ne întoarcem direct acasă. În consecință am ajuns să pescuim pe râu. În zona Escatron este o cascadă pe aici, prin zona aceasta, care este mai accesibilă de pe mal. Pe partea aceasta pe care pescuim noi este o întinsură, o plajă, care se întinde până undeva după a doua treime a lățimii, după care e un prăguleț nu foarte abrupt și o scobitură până în malul celălalt, practic zona în care sunt peștii. It's like finding a treasure that's always been hiding. The first time that I see inside it and realize it's always been you. It's like reading pages and pages of stories of greatest adventure and glory. It's always been about you. When I close my eyes, it's you I see. I wanna feel like this forever and catch my breath every time you step into a room. I wanna hold you close and never let you go, 'cause I know forever was made for me and you, for me and you. It's like dreaming impossible dreams and then seeing them in front of me, and I know I've always been dreaming of you. It's like flying higher and higher and knowing there's no wind inside in my whole life. It's always been leading to you. I wanna feel like this forever. Ideea e că trebuie să-i forțez un picuț în momentul în care îmi dau, pentru că aici, în fața noastră, e un prag de pietre foarte mari. Dacă s-a atins textilul de ele, și-au calul. După cum vedeți. I've been on the road, out here with the squad. Everybody tryna go, yeah, the party jumping off. Hey, we putting on a show, tryna catch a Dăm 10 mâini și plecăm. Hai! feeling like I'm on the highway, 'cause everything been going my way. And now they looking at me sideways. I'm like, nah, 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 nah. This is where I
do this every day. Nah, nah, nah. It don't matter what they say. I'm like, nah, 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 nah. Say, hey, I've been on the wave. It's a party, make a toast. It's a party every day. So anywhere you go, all across the coast, we do it every time. Like, nah, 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 nah. I got nothing but the highlights. Can't believe that this is my life. I'm only living on the bright side. I'm like, nah, nah, nah. No, primul șalău sau strapazan. Bun e și ăsta, momentan. La câți pești am văzut zilele astea. Nu? Asta da. Hai. Vreau să fie spartul blestemului, ok? Ce ciocănel o dată asta, mititelul. Hai că mai dau câteva mâini. Mergem din aproape în aproape, dăm câteva mâini și mergem mai departe. Adică unde sunt pești activi, ne interesează doar pești activi. Unde sunt pești activi am impresia că dau fără mari probleme. Și undeva pe marginea curentului, cam exact ca și cum aș pescui la noi pe, ce știu, Mureș, Olt poate. Bă, e destul de adânc, uite, e destul de adânc aici. Da, acolo e prăjitura, nici asta nu e mare, dar cred că pe măsură ce mergem mai jos o să găsim și mai mari. Adică nici asta nu e mare în sensul că nu e punctabil, că basul ăsta mic face furori momentan. Am prins mai mult decât am prins în 3 zile, vreau să vă spun, ca să nu credeți că Spania e numai miere și zahăr. Și după cum vedeți, și ăștia ce am găsit încă nu sunt de dimensiunea dorită, sunt chiar departe de dimensiunea dorită. Dar o să trec și eu până la ceva mai mari imediat. Tăm acolo stau. Da, mică e și ăsta. Asta numai cules-o. Numai cules-o, băiatul. S-a dus. Bun. Pescuit clasic. Jiguită pe substrat. Atac fain, frumos pe marginea curentului. Deci măcar știu ce trebuie să căutăm. Nu știu dacă Robert... iar mi-a dat. Să o dăm mai spre interior. Nu dat acolo pe margine. Deep down inside, is there a lion? Deep in the pride, don't turn away. Deep in the grass, there is a python. Will you be rattled by the stakes? Oh, lace beams and lightning is only exciting to those with foolish egos. Faster than the speed of sound will quickly let you down when you don't run to save the people. What you gonna do to save a life? Nu, în sfârșit ăsta pare mai mare. Trebuie să scor repede peste pietrele alea. Părea mai mare. Aoleu, ce... Asta cred că e punctabil. Aproape punctabil, dar nu prea. Ce contează și cât îți dă mari. Dacă îți dă dimensiunea asta, nu o să ne prea ajute la concurs. Ideea că am găsit prima zonă care dă pești. Mergem încă puțin, că îmi place locul ăsta. Aici am avut la aproape fiecare lanseu atac. Trebuie să ved ce nu fac bine, că nu-mi dau seama. Și aici sunt chiar la buza pragului. Bun. Unde e apa mai adâncă acolo stau? Hai să văd unul mai. De Doamne ajută. Tot de nu știam prins. Să văd dacă prinde și mai mari.
Din ăștia am tot prins ciocapiși, din ăștia mulți, dar am prins. Pare că basul face legea astăzi. Nu sunt atacuri foarte, foarte tari. Noroc că e groapa mai pe malul ăsta. A fost somn. Hai de... Nu, ăsta a fost somn, tati. Am crezut că e agățătură, dar au plecat agățătură. Mi-au luat în gură, direct să tăia de pietre. Ce să faci? Ce să știu eu face la asta? Nu? Hai că am luat un somn. Ne auzim mai încolo. Ciao. Ciao. Boanță! Adu-și un fir! Bac ei, 3 somni. Adu-și un fir, că nu mai am fir! Și concurență nasoală aici. Bă, Robert, pe unde am urcat mai în față? Deplasări din astea. Am identificat ce le place, ideea că trebuie să-i găsim. Dacă îi găsim, îi prindem. Și acum căutăm alte locuri cu accelerări de curent și apă adâncă.